Ateul care credea în dragoste. Iată o întâmplare povestită de duhovnicul meu. Odată s-a întâlnit cu niște zidari care, văzându-i hainele de monah, au început să glumească și să se laude cu necredința lor în Dumnezeu. Spre surprinderea lor, părintele a traversat drumul și a stat de vorbă cu aceștia. "Ești căsătorit?" l-a întrebat el pe șeful grupului. "Da, domnule," a venit răspunsul. "Îți iubești soția?" "Păi sigur," a răspuns drahonul. "Ai copii?" "Da, 2. "Îi iubești?" "Foarte mult." "Excelent," a replicat călugărul. "Atunci tu crezi în Dumnezeu, fiindcă crezi în dragoste, iar Dumnezeu este dragoste."